Astăzi continuăm cu trei prezentări. Voi anunța titlul prezentărilor și autorilor acestora și ulterior voi invita pe fiecare să susțină lucrarea pentru că la sfârșit, dacă mai este timp, să comunicăm cu întrebări, comentarii și răspunsuri. Așa cum vă spuneam, noi avem prezența astăzi pe Mirela Dobrilă, lector universitar, doctor în cadrul Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași, România, cu titlul Consideration in Jurisprudential Aspects Regarding the Promissory Sales Contract in the New Civil Code. Doamna Maria Bostena Rudan, din cadrul Universității Ioan Mincu, Arhitectură și Urbanism din București, România, cu lucrarea Architectural Containers of Student Life in Pavia, Italy. Și doamna Marina Teodora Enache, doctorand în cadrul Universității din București, în România, cu lucrare Reshaping the Past and Rethinking the Prison, the Present, the Archival Revolution in Romania. Dau cuvântul Mirelei Dobrilă, pentru că nu sunt participanți din străinătate, vom vorbi în limba română, dacă vreți să prezentați în limba engleză, pur și simplu prezentați. Te rog. Mulțumesc frumos și felicitări pentru o conferință reușită și cu multe discuții interesante. Dacă apare, am dat share screen la document pentru a face o discuție mult mai punctuală ca să mă încadrez în timp. Vă rog să-mi spuneți dacă e în regulă. Se vede, e în regulă. Aș vrea să prezint câteva aspecte cumva în contextul legat de anticontractele de vânzare-cumpărare, mai ales în contextul în care pandemia a pus o serie de probleme legate de persoane care au simțit o diminuare a veniturilor, persoane care au fost afectate de schimbările condițiilor contractuale față de momentul când au încheiat o promisiune versus momentul când ar trebui să încheie un contract de vânzare. Iar printre temele care sunt în legătură cu acest aspect sunt cele legate de clauza de dezicere din promisiune de vânzare-cumpărare, care au redevenit de o mare actualitate, deși au fost mereu cumva în prim plan. Alte probleme au fost jurisprudență pe care aș vrea să le punctez, doar ele fiind prezentate pe larg în articolul înregistrat. Sunt cele legate de forma, în cazul anticontractor, o problemă de actualitate care a fost relativ soluționată de instanța supremă, precum și o serie de probleme care au devenit actuale după intrarea în vigoare a noului cod civil, privind vânzarea bunului altuia și promisiunea de vânzarea bunului altuia. Referitor la anticontractele pe care le avem în vedere, există promisiunea unilaterală de vânzare, promisiunea unilaterală de cumpărare și promisiunea bilaterală. Deși ele nu sunt oferte de vânzare, ele nu devin contract de vânzare, iar aici e foarte relevant prin prisma modului în care părțile își manifestă consimțământul. Invers, în schimb, dacă avem un contract de vânzare nul, există posibilitatea ca acest contract să valoreze promisiune de vânzare respectiv cumpărare sau promisiune de vânzare-cumpărare dacă îndeplinește condiții. În ceea ce privește promisiunea de vânzare bilaterală, ea nu e considerată și nu poate fi considerată o vânzare sub condiție suspensivă, deoarece aici părțile își dau acordul la încheierea unei promisiuni, se obligă să încheie în viitor contractul de vânzare, iar evenimentul prevăzut în condiție n-ar putea să fie însuși consimțământul, ceea ce înseamnă că va fi nevoie de un nou consimțământ dat la încheierea contractului de vânzare, aici fiind vorba de fapt despre un drept de creanță versus o obligație corelativă de a face. Nici o promisiune unilaterală nu devine o promisiune bilaterală, fiindcă de multe ori în practică întâlnim situația în care promitentul se obligă să plătească o sumă de bani, beneficiarul se obligă să plătească o sumă de bani pentru refuz sau pentru chiar plata opțiunii, însă acest lucru nu o transformă într-o promisiune bilaterală de vânzare-cumpărare. Dacă nu își respectă promitentul obligația de a vinde respectiv de a cumpăra nejustificat, există posibilitatea de a se cere în instanță rezoluțiunea cu daune interese sau pronunțarea unei hotărâri care să țină loc de contract de vânzare prin care prin efectul constitutiv, practic, înseamnă încheierea contractului de vânzare în lipsa acordului promisiunii. Referitor la clauza de dezicere dintr-o promisiune de vânzare-cumpărare, în jurisprudență s-a pus problema, de exemplu, în speța pe care o avem aici, aveam formularea în cazul în care promitenta, din motive subiective, refuză încheierea contractului, în forma autentică, restituie suma de. S-a pus problema ce se întâmplă în ipoteza în care promitenta decedează, iar moștenitorii refuză să încheie acel contract în forma autentică. Lucru de actualitate inclusiv în prezent și în condițiile schimbării modificărilor care au intervenit pe fondul pandemiei. S-a pus în discuție aici dacă e o clauză penală sau o clauză de dezicere.
Concluzia a fost în sensul că noi vorbim aici de o dezicere, de denunțare unilaterală a contractului, deci este o clauză de dezicere și nu o neexecutare culpabilă a contractului, ca să discutăm despre o clauză penală în care e vorba de un echivalent al neexecutării în natură a contractului. În același sens, s-a reținut că acest drept de dezicere aparține numai promitenței și nu se poate transmite către moștenitori care vor trebui să încheie acel contract în forma autentică sau, dacă nu, se va putea cere față de ei pronunțarea unei hotărâri care să țină loc de act autentic. Foarte pe scurt, în celelalte decizii care sunt prezentate pe larg, dar nu există asupra lor, se pune accentul pe această clauză de dezicere care conferă un timp de reflexie, dă posibilitatea părții să-și retragă consimțământul. O altă situație s-a pus în discuție în formularea subliniată cu roșu, promitenta vânzătoare va vinde imobilele. În cazul în care va vinde imobilele unei alte persoane sau nu va încheia în forma autentică contractul, va restitui suma de. În cazul ăsta a avut legătură cu altă clauză din contract care vorbea de aplicarea acestei clauze doar în ipoteza neîndeplinirii obligațiilor contractuale și atunci instanțele au reținut că aici nu avem o clauză de dezicere, ci o clauză penală. La fel în practică, s-a reținut posibilitatea de dezicere a cumpărătorului prin încheierea unei vânzări perfecte față de alt cumpărător ca posibilitate recunoscută care arată dezicerea. O altă problemă în care am să prezint doar ideile principale e legată de faptul că forma în care s-a pus problema legată de forma în care se încheie o promisiune de vânzare și dacă e necesară o formă autentică. În 2013 a existat o perioadă în care legea a prevăzut că sancțiunea nulității absolute acest lucru. Ulterior, în codul civil, după ce a intrat în vigoare, s-a spus că se poate pronunța o hotărâre care se țină loc de contract dacă sunt îndeplinite condițiile pentru validitate. Nu se menționează nicăieri forma autentică unei astfel de promisiuni. În schimb, au existat instanțe din România care au venit și au susținut faptul că pentru a se pronunța o astfel de hotărâre e necesar ca anticontractul să fie încheiat în forma autentică. Există autori reputați în România care vin și susțin același lucru, cumva, ținând cont de faptul că, de exemplu, la vânzarea vorbim doar de vânzarea unui imobil. E vorba de sume bani, e vorba de o responsabilitate mare, forma autentică are o serie de avantaje și au considerat acești autori că această formă ar fi obligatorie. Pe acest fond a intervenit în alta curte, printr-un HP, o hotărâre prealabilă în care a dat răspunsul și a trasat linia în continuare cu privire la faptul că nu e necesară, nu e obligatorie forma autentică la încheierea unei astfel de promisiuni de vânzare a unui bun imobil, în cazul în care se cere pronunțarea unei hotărâri care ține loc de act autentic, însă a recomandat ca pe viitor legiuitorul să reconsidere schimbarea acestui lucru. Gândiți-vă că vând un apartament de 50.000-100.000 de euro, iar promisiunea e încheiată prin un simplu înscris cu semnătură privată. S-ar putea să fie o serie de probleme și atunci a intervenit recomandarea în sensul ăsta. O altă problemă unde în alta curte a trebuit să intervină pentru un recurs în interesul legii a privit ipoteza în care o promisiune de vânzare a unui bun imobil, în cazul unei astfel de promisiuni, promitentul care avea doar o fostă parte ideală din dreptul de proprietate, a vândut practic întregul bun. Și s-a pus problema. Se poate executa o astfel de promisiune sub forma unei pronunțări, unei hotărâri judecătorești care să țină loc de contract de vânzare pentru întregul bun. Iar în alta curte a dat răspunsul că nu există această posibilitate, fiind necesar acordul celorlalți coproprietari, el nefiind titular din dreptul asupra unei cote părți ideale din dreptul de proprietate. Referitor la promisiunea de vânzare a bunului altuia, nu se pune semnul egalitate între promisiunea de vânzare a unui bun al altuia, lucru permis pentru că promisiunea nu are caracter transactiv și o vânzare a bunului altuia, recunoscută de nou cod civil, pe ipoteza de obligație de a asigura transmiterea dreptului de proprietate și în cazul în care nu se întâmplă lucrul ăsta, va fi atrasă răspunderea vânzătorului. În fapt, niciun contract de vânzare a bunului altuia, practic, nu devine automat o promisiune de vânzare în ipoteza în care vânzătorul nu are calitatea de proprietar, adică contractul nu se convertește în promisiune. Nici nu pot fi aplicate soluțiile de la vânzarea bunului altuia, ci se aplică în continuare soluțiile de la promisiunea de vânzare, în sensul că, la momentul la care se va cere pronunțarea unei hotărâri care se țină loc de contract, dacă bunul nu există în patrimoniul promitentului vânzător, nu există astfel aici posibilitatea să se ceară instanțe pronunțarea unei hotărâri care se țină loc de contract și aici ar fi singura problemă. Dacă, în schimb, promitentul dobândește dreptul de proprietate, devine o promisiune de vânzare a bunului propriu și atunci se poate pronunța o astfel de hotărâre.
O ultimă chestiune pe care aș vrea să o punctez foarte pe scurt ca să mă încadrez în prim, vizează delimitarea între promisiunea de vânzare și pactul de opțiune și o problemă cu privire la care la mine doctrină s-a punctat că pactul de opțiune ar fi de fapt o varietate a promisiunii de vânzare. La o promisiune... Mirela, dacă îmi permiți, cred că ai depășit cumva timpul și mai avem încă două prezentări. Da. Pare rău că intervin. Mulțumesc, aici era ultima delimitare și am încheiat. Era vorba de fapt că cele două nu se suprapun. La pactul de opțiune vânzătorul s-a obligat deja să încheie contract, în timp ce la promisiune părțile se obligă să încheie pe viitor. Vă mulțumesc mult pentru prezentare. Pentru atenție. Noi îți mulțumim pentru prezentare și mulțumim și publicului online. Continuăm cu prezentarea următoare și dau cuvântul doamnei profesor Maria Bostenaru Dan. Sunteți cu noi? Sunteți? Da. Vă ascultăm. So I will present in English because just a moment. Can you see the screen? No, it's black. Also, now it should be. No, we are seeing it. Please press F5. I will present it so because I tried to do it. I was a Marie Curie researcher in Pavia in Italy, which is a city about 40 kilometers south of Milano, and which has an ancient university to which I will return. But I was a Marie Curie fellow at the Istituto Universitario di Studi Superiori di Pavia, which was founded in 1997. And what I use here is a concept by Alexandru Sandu's urban planning professor at my university, which differentiates between the contents and the container when he is analyzing urban structure. The contents are the functions, the activities, and the container as a building. And this concept doesn't is not so new, because I read that Boetiker in Theory of Architecture differentiate between Kern form and Kunst form, which means core form and artistic form in German, for the same thing. So in what we embrace as activities and the activities themselves. For the campus buildings I've chosen in this presentation, I have some which were built as such several hundred years ago or today, and some which were adapted through reuse. First, I will show an image of Pavia. This is a Ponte Coperto. It's a landmark of Pavia and is shown, for example, on bus tickets of Pavia. The city exists since Roman times and still displays the Cardo and Decumanus and the orthogonal street shape of Roman times. However, some of the buildings are in a contemporary periphery. So as I was saying, the Instituto Universitario di Studi Superiori was founded by the University of Pavia, which is one of the oldest in Europe. It exists since the 14th century. Four private colleges, which follow the structure of the colleges in Oxford and Cambridge. They are governed by a rector and they have an own church and so on. And the Ebisu colleges, which are the colleges of the university. The headquarters of the Istituto Universitario di Pavia are today in the Broletto, the ancient house in the center of the city, which we see here. And that part of the loggia with the clock is even the logo of the use of the Istituto Universitario di Studi Superiori di Pavia. In the background, we can see the dome of Pavia. And this restoration was done by a renowned architect office, Studio Albini Associati from Milan. I haven't put here interior views, but for example, at that window, so we can see a statue of the Madonna, which is inside in the room of the cheminée
which has a decoration somehow like the St. Joseph Church in Bucharest. This is the building of the university. Also, it was founded in the 14th century. It became, during Maria Theresa, more important and foreseen with a number of goals. And when I held my presentation there as Marie Curie fellow, I had it in the Aula Foscolo of the university. And this is a new college, so I was saying I was twice there, once as a young researcher and once as experienced researcher. When I was as a young researcher, I stayed in this collegio, which is an Edisu collegio, and is called Collegio Volta. And now I come to two of these private colleges. The first, which we see here, is a Collegio Borromeo, which is oldest in Italy. It's from the 16th century. And a similar architecture is also in Milano at Palazzo di Brera. It's it's also from the time of Carlo Borromeo. This is a renowned saint to which the church in Vienna is also the Karlskirche in the center dedicated. And the other one here is a Collegio Ghislieri. And I stayed in a new part of Collegio Ghislieri outside the city. It's only a few years younger. And as I was saying, with Oxford and Cambridge, they entertain exchange parts. And this is a new part. It was located close to the part where the university new buildings are. So I was just going along rice fields when I was going from home to work. It's called Ca' della Paglia. I could not find out who was the architect of Ca' della Paglia. When I was there, it was just built, so I moved in 2005. But now it's a collegio like the other ones with exchange program, with admission, which covers the tuition fees and the accommodation of the students and so on. And as I was saying, where the offices were, there was a center. This is a foundation, a spin-off of the university. This was a building when I was there. It was just this cubus. But in the meantime, it became two more buildings where the trees are, it looks completely different today because it's just grow. And the EU Center did an own collegio, which was inaugurated 2007 in the former church Giacomo e Filippo, which we see here is the auditorium of the college, and there are two buildings. These were refurbished by an office from Pavia, Angelo Bugatti and Tiziano Cataneo were the architects, and it hosts visiting researchers of the EU Center in cooperation with the Istituto Universitario di Studio Superiori di Pavia, which runs graduate courses and PhD courses. And the structure is always inviting experts from abroad who come for 5 weeks and teach successively the courses. So there are not more courses in a week, but just the same course, mornings and afternoons. And that was it. Thank you. I hope I Thank you for your presentation. Thank you for your slides. We will come back with the questions after the third presentation. And now I'm inviting the next presentation to be taken. Marina Teodora Enache, are you with us? Yes, I am. I'm right here. I'm sorry for the background noises, but I really can't. It's I'm outside. Okay. Okay. Thank you. Thank you very much. So, should I present in English or in Romanian? Please feel free to present in English, because we also have participants from abroad. All right. Okay, so, thank you. My name is My name is Enache Teodora, and I'm a PhD student at the University of Bucharest, the Faculty of History. My PhD thesis is the biography of Gheorghe Gheorghiu Udej, the first leader of the Communist Romania. Today I'm gonna present how
the archival revolution reshaped the way we see history, and also how it helped ordinary people, let's say. So in 2006, once the manager of the National Archives of Romania was changed, and the new director was Dorin Dobrincu, the long-awaited change took place, and a lot of the funds that researcher could not see in the past were now made available. Among those funds, the most important ones were regarding the Communist Party and the Communist movement, let's say, in the interwar period, in the period when the Communist movement was illegal in Romania. So before then, all we knew about the party was its own rhetoric regarding itself, of course. But now, in the last years, this archival revolution made possible that a few important books would be published, and a few important biographies. Such as the biography of Ștefan Foriș, the biography of Miron Constantinescu, and so on. But there are limits to how much we can know about the communist movement, because at the beginning of the communist regime, Gheorghe Gheorghiu Dej ordered that a new fund would be made, a fund called after him, Gheorghe Gheorghiu Dej, it's Collection 80. And there, someone from the Institute of the History of the Communist Party gathered all the documents from all over the country that regarded Gheorghe Gheorghiu Dej. And so we can't see those who would put him in a bad light, because he needed to, let's say, defend his revolutionary past or so. So some of these important documents were destroyed or have been taken home by some of the party members, and well, some of them kept them, and we don't know what they did with them. But this archival revolution didn't only help the historical researcher; it also allowed normal people who have been wronged by the communist regime to ask for their rights. For example, from that point on, it was they could have done that then after 1989, but it was more difficult for them to ask for the documents that would prove that the communist regime took their lands or their houses, or after 2006 it became way easier for them to prove that that the land would have been theirs and take it back. Also, another thing that helped the ordinary people was that from now on they could find out about their past. They could research their relatives, and let's say for the victims, now there can be justice for the victims, because
of the liberalization of the documents. So that was my presentation. Thank you very much. Thank you for your presentation, Teodora.